Ok, nu, acest videoclip nu este ca să mamă să vezi ce mă uit la videoclipul ăsta, 1000 de like-uri, e foarte interesant. Nu, acest videoclip este să-mi spun părerea despre Roblox-ul nou. Pentru că, efectiv, nu înțeleg de ce, adică, doar vreau să spun părerea, ok? Nu vreau să jignesc pe nimeni că vă place sau că nu vă place sau așa. Nu, doar să spun părerea, ok? Ok. Deci, părerea mea despre Roblox-ul nou este foarte, foarte... Adică nu știu cum să vă explic, dar mai țin minte când mă jucam în continuu. Bă, Adomii era mai șmecher, nu erau așa peturi. Adică, bă, era tare, Adomii era cu bebeluși și acum... Cred că dacă ești bebeluș, cred că o să-ți iei și hate de la copiii toxici de pe Adopt.me. Adică, nu știu, zic doar, adică, efectiv, odată mi-am luat hate că eram copil pe Adopt.me, cu o fată care avea cele mai bune peturi de pe joc. Eu nu înțeleg, bă, poate îți place ție Adopt.me, bă, dar nu trebuie să dai hate, că nu fac copil. Bine, și asta e ideea că am un lapsus. Foarte multe persoane se fac adulți și fac nevoile la pets. Mai bine, era mai tare să faci nevoile la copil și să te joci de fan. Adopt.me, adică mai intram și rar pe Adopt.me, acum intru pe Adopt.me numai când e ceva, gen... Nu mai intru pe Adopt.me, gen. Dacă mă aveți la prieten, veți vedea că niciodată nu mă vedeți pe Adopt.me. Decât super, super rar când... Nu știu ce se întâmplă, dar mă rog. Deci, da, țin minte când mă jucam în continuu Picăsai, dacă în Picăsai nu se mai joacă multe chestii. Uite, de exemplu, Arsenal. E un joc tot făcut din prostie făcut, dar totuși Arsenal e șmecher, Counterblocks e șmecher. Dar aș vrea ca și, așa cu Roblox-ul nou, că jocurile au devenit competitive și ai o grămadă de persoane care aveau hack, gen, înțelegi? Și de foarte multe persoane cu hack și, nu știu, mi se pare mare prostie chestia asta, pentru că n-ai cum să te joci dacă nu ai văzut vreodată un om care să n-aibă hack. Și pe Arsenal dai foarte mult păcat. Dar jocurile făcute de la Rolf Community sunt făcute destul de prost. Adică nu prea văd... Nu prea... Asta. Nu se securizează bine, nu știu cum să explic, vezi, dar nu prea se securizează bine, nu sunt așa, nu sunt... Adică și pe Counterblock și pe Arsenal văd foarte mulți hackeri care se bagă sub hartă și dau, dar în schimb părerea mea este despre Adopt.me și Roblox-ul nou. Adopt.me, nu știu de ce este făcut, adică e făcut foarte șmecher, numai că ăștia profită de Robux, adică înainte nu se făceau deloc Robux, gen, și nu primeai atât de mulți Robux, dar pe ăștia vor atât de mult, așa încât în loc să-l faci de fan, să-ți placă și ție, trebuie să-l faci cum vrei tu, ca să le placă la oameni. Adică, totuși, mă bucur că a venit un joc. Brookhaven. Adică nu mă joc eu Brookhaven. Bă, dar a venit un joc care măcar să fie mai bună ca Adopt.me. Adică, bă, o fi șmecher Brookhaven, poate îți place. Dar nu știu de ce... Nu știu ce e interesant. Adică eu când ies să mă joc neapărat Brookhaven, când mă joc obligat sau când mă joc cu un prieten, pentru că e mult mai tare să te joci cu prieten Brookhaven. Da, na, și am văzut, dar nu prea văd mulți prieteni de-ai mei cu Brookhaven. Și nu știu să spuneți în comentarii dacă voi vă jucați Brookhaven mult. Pentru că eu nu prea văd persoane care se joace Brookhaven. Adică văd foarte multe în total, dar în schimb ca prieteni care am eu 150 nu prea văd pe nimeni. Adică, na, nu prea știu ce să mai zic altceva, dar, na. Cam atât am ce să zic, pentru că nu prea am ce să zic foarte multe, pentru că, totuși, nu știu de ce, dar Adopt.me a crescut din prostie. Adică, chiar nu știu ce să mai spun despre Adopt.me, adică se pare un joc făcut de prost. Adică nu, că jocul e șmecher în general, dar de când s-au adăugat peturile, nu prea mai îmi place așa de mult și așa de wow. Nu prea mai e așa de wow. E destul de, adică nu știu cum să zic, dar nu știu, nu prea mai e atât de șmecher Adopt.me. Nu se mai joacă persoane, nu știu cum să vă zic, dar pur și simplu, nu se mai joacă, nu se mai fac, nu se mai...
mi se pare un joc făcut din prostia mare. Adică nu, bă, deci, nu, să nu mă înțelegeți greșit. Dacă s-ar scoate peturile, eu m-aș reapuca de Adopt Me. Deci m-a auzit, da? Dacă se bagă peturile, eu mă reapuc de Adopt Me. Efectiv, și foarte mulți oameni de ăștia care fi free pets, I was scam, my give you Robux, my dad is my father, că my dad is my father dacă e. Vezi că ai puțină engleză pe la colț gurii. Nu. My dad is Roblox Creator, dar vă dați seama că nu e Roblox Creator, pentru că dacă ar fi Roblox Creator, vă dați seama că le-ar da peturi deja, nu înțeleg de ce e mai așa, să te baneze, dar pe mine nu mă interesează dacă mă banez pe Adomi, nici nu știu de ce, înainte îmi plăcea mai mult Adomi, bă, am băgat și Robux în Adomi, dar nu știu, am băgat destul de puțin să fac cu Pet Fly Ride. Bine, hai să nu mai vorbim de Căcat Me, așa că... Nu știu ce să mai zic, băieți, tot ce pot să zic este că, nu știu, de când s-au adăugat peturile, jocul ăsta nu mai e ce a fost. Nu mai e ce a fost! Până și acum pe fundal mă joc Arsenal pentru că e tare, băi, și dacă știi să joci, băi, spargi pe tot și atât de tare, dar acum nu trebuie să spunem despre Arsenal ce avem noi pe fundal. Și mai sunt și, bine, asta nu e parte din asta, așa, numai că efectiv mult, adică nu mulți, dar pe TikTok mi-a zis că dacă răspund la comentarii, adică nu mi-a zis mult, dar mi-a zis cineva dacă se uită la videoclipul ăsta, bro, dacă mi-a spus că dacă am făcut un comentariu și l-am copiat pe pâinea zburătoare, pe Daria LED, pe Cristimu, pe toată lumea așa, adică am un cont special. Păi și efectiv, da, la logica voastră, dacă îl copiem pe PewDiePie, dacă facem YouTube, îl copiem pe PewDiePie, că și el face YouTube. Și el e cel mai mare. Adică, nu știu. Asta, bine, hai să nu mai vorbim despre asta și vreau doar să vă zic sincer că Adomi delete pets, Adopt Me, delete pets if you see this video. Am cel mai bun la engleză, ești prost. Uitați. Așa fac eu când se scoate Adomi. Hai că... Na! Și... Nu știu cum să zic și ce să zic, dar... Da, păi, aia e la valoare, Bă, dar nu mai pot să fac un kill pe Arsenal. Bine, acum nu ne jucăm Arsenal și vreau să fac un comentarii de asta, dar nu știu, băieți. Băieți, explicați și mie, sau fete, pentru că nu prea văd băieți pe Adomi decât băieți cu minte de pește. Bine, acum să nu mă înțelegeți că vă dau bully, că vă jucați Adomi. Adică, bro, nu înțeleg, deci, să spuneți în comentarii dacă vă jucați Adomi, dacă de asta, că nu știu. Bine, sigur o să văd mai multe fete de 8 ani care Adomi e tetel mai tale. Pentru că e tetel mai tale, trebuie să îi dai hate, să le o respect. Tipe creatorul Adopt Me, tipe tali da Melio Addison. Adică, ați înțeles? Deci, nu. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, pentru că dacă nu apăsați butonul de like, se va întâmpla asta, băieți. Eu mă voi supăra. Așa că, na. Apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!